Universitatea de Stat din Republica Moldova, Facultatea Relații Internaționale, Științe Politice și Administrative. Universitatea Pedagogică de Stat Ion Creangă, Facultatea Filologie. Academia de Muzică, Teatru și Arte Plastice, Facultatea Teatrologie. Universitatea de Stat din Republica Moldova, Facultatea Jurnalism și Științele Comunicării. Academie de Studii Economice din Moldova, Facultatea de Business și Administrare Afacerilor. Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testimițanu, Facultatea Medicină 1. Academie de Muzică, Teatru și Arte Plastice, Facultatea Dirijare Corală. Colegiul Republican de Informatică din Chișinău. Liceul Teoretic cu profil de arte Elena Alistar din Chișinău. Liceul Teoretic Mihai Eminescu din Chișinău. Liceul Teoretic Vasile Alexandri din Chișinău. Братья украинцы, Мы говорим вам, братья, потому что мы делим такие же страдания, и мы свидками, и мы свидки того же минулого, помилки минулого боляче досі. Болі, голодування є у нас і у вас. Наші бабусі і дідусі депортировані. Ваші теж. Минуле турбує нас сьогодні. Вмирають люди, але вмирають за правду та ідентичність. І ми, і ви зробили вибір, але ви страждаєте зараз більше, ніж ми. suferim și noi, dar rezistăm. Vorbim limba română și ne iubim patria, Republica Moldova. Avem verticalitate și dorim același lucru, pace și bunăstare. Sfit да добробут. Братья русские. Мы говорим вам, братья, потому что в глазах Бога мы едины, христиане. В чем заключается ваша вера? Мы все равны, мы помогаем друг другу. По крайней мере, так должно быть. Каждый имеет свою правду, и у вас тоже есть семья, и вы будете также иметь детей. Думайте об их будущем. Există atâtea lucruri pe care nu le înțelegem. De ce? În loc să ne sprijinim reciproc în a le descoperi, noi toți le lăsăm ca să ne despartă. Мы хотим правду. Все, що відбулося, лише казки минулого. Ні вони і навіть наші рішення не можуть бути змінені, але майбутнє його ми можемо будувати. Оглянитесь вокруг. Вы желаете такого будущего? Aici nimeni nu ne învață să luptăm. Politica, da, e distrugătoare. De ce o lăsăm să ne distrugă? Noi aici suntem învățați să trăim. Învățătura este mai presus decât orice. Învățătura, credința și dragoste. Любовь до людей до правди. И вы маете рацию. Ніхто не хоче війни. Viitorul tinerilor nu e pe front, ci în familie. Nu gândind strategii militare, ci revoluționând tehnica, literatura, arta. Nu ne vom pleca niciodată capul. Ci îl vom ridica și nu vom merge unul împotriva celuilalt, dar vom merge toți împreună în aceeași direcție, înainte. У світла майбутнє. Înainte să presupui ceva, verifică faptele. Înainte să judeci, întreabă-te de ce. Înainte să rănești, simte și tu durerea. Înainte să vorbești, gândește-te. Внимание! Слушайте, думайте.